v-am găsit la un nou episod din Roblox, suntem aici pe Roblox. Salut! Și cu Remus. Salut! Și Opa! iată-ne, oameni buni, într-un nou episod foarte drăguț pentru voi. Avem parte de Kitty, de un update nou. Capitolul 2 îl avem aici în fața ochilor. Și să vedem ce se mai întâmplă cu pisicuța și cu șoricei și în ce aventuri vor mai pleca ei de acum încolo, de la capitolul ăsta. Da, chiar sunt curios și eu, dar știi, pisică, tu cam uiți așa, nu știu ce să zic, ai uitat de like-uri deja, nu vine să cred, deci nu vine să dar cred. n-am uitat, capitane, noi am apăsat butonul de like înainte să vorbești. Vreau să văd că nu au uitat și ei de like-uri, așa că apăsați butonul și de like dacă sunteți chiar în momentul ăsta pe episod. Vreau să văd așa, cine este în momentul de față pe episod? Dacă tu te uiți la episodul ăsta, dă-i un like, chiar în acest moment, să vedem cât de mulți oameni s-au uitat în momentul ăsta. Da? Deci dați un like fiecare în parte. Hai să apăsăm pe play acum. Apăsăm pe play, ia să vedem. Să vedem și capitolul 2. Bă, parcă unde trebuia să mergem în capitolul? Club la Mickey Mouse, parcă? Și ăsta e clubul lui Mickey Mouse? Am fost luați într-un TV, știi dacă mai ții minte? Da, într-un TV unde vedeam foarte multe desene de-astea animate, care, cum să zic eu, cu nume destul de asemănător cu cel din viața reală, știi, cu desenul animat de la TV. Sunt eu, Kitty! Ok. Bă, mie mi-e cam frică, sincer să fiu, nu știu ce să zic. Să vedeți ce bută vă dau, de nu să scăpați. De zilele mele. Deci, hai să ne găsim tulurile, să ne pornim aventura. Hai, la Mickey, mă, la clubul lui Mickey. Da, zis clubul ăla. Hai cu toți. Așteaptă aici Pluto. El e Mickey. Scria Pluton. Pluton, că n-au voie să folosească. Hai cu toți. El e Mickey Mouse. Aici când ne-au aruncat pe noi. Și ne-au aruncat în casa lui. Și s-a închis ușa la casă. Și pe mine m-a aruncat. Televizor. Și pe mine m-a aruncat. Ia uite-i pe ăștia. Și asta. Pluto activează securitatea. Butonul de la casă. E cineva înăuntru. Aoleu, e Mickey. Să cheme poliția, nu? Nu știu. Bă, e ceva aici. Cu ceva unde? Nu știu ce, noi vedem cutscene-ul. Nu mai vezi și tu? Nu, eu sunt Kitty în poveste. O să jucăm și noi oameni buni ca șoricelul și o să vedem și noi povestea. Dar dacă jocul a ales ca eu să fiu Kitty, atunci n-a ales deloc Dar tu greșit. te poți mișca, gen? Normal. Păi poate ne așteaptă la loc, te spun. Păi dai schimbă, că nu ne-a luat din timp deja. Salutare nocivanilor! Astăzi vom reuși să scăpăm pe harta Plant, orice ar fi, facem episod de 3 ore până când reușim să scăpăm. Scriem aici la oameni, vă rog să votați. Salutare barosanilor, suntem alături de Ovițianu. Salutare, Ovițiene! Și jucăm Golf with Friends, adică cei mai buni prieteni aici pe zonă. Și o să avem un mare challenge, o provocare. Ia să auzim. Ia zi tu, mă, dacă te-ai aruncat. Cel care va pierde va trebui să-și tundă blana. Aoleu. Golaș. Măcar vine căldura. Tot e bine. Hai de dă start. Deci cu startul jucăm pe Candyland. E prima dată când jucăm. Uite, mă, eu dat direct acum. Îmi spun una direct. Și nu știu să joc. Bă, tu unde ești? Păi, probabil nu ne vedem așa unul pe altul. Și eu cum dau? Așa. E rândul meu, cred că da. E rândul meu, mă. E rândul meu, mă. Păi eu dau. Tu ce dau amândoi deodată? Uite, mă, că e dat, nebunaticule. Deci prima oară nu se vede când dai. Hopa. Ok. Hai să vedem din câte. Două trebuie să băgăm sau... Aoleu. Am băgat. Bine. Bă, da, eu nu înțeleg cum dau, bă. Cu click stânga. Nu, n-am prea înțeles și am băgat-o din 3. Deci, nu înțeleg, oaie. Nocivanu conduce la prima gaură. Sunt 18 găuri. Bine. Ce am timp să te distrug. Stai că am dat mai tare jocul, că nu se prea aude. Acum ia. Mamă, cum arată aici. Nu poate să mă de joc. Bă, ce din prima. Bă, cum? What? Ce naiba, cum ai făcut asta? Cât buna să bucui jocul, mă. Ai dat-o efectiv la vrăjală, așa-i? Da. Vrăjală totală, oaie, s-a câștigat. Mamă. Doamne. Profesioniste să așteptăm gaura. Aoleu. Bine. Locul 4
și o să putem deschide Megabox-ul, boys. Hai să vedem. Jucăm cu Bibi. Nu e o hartă tocmai potrivită pentru Bibi, dar ne descurcăm. Hai să vedem. 5.000 viață și avem deja 2 power-up-uri. Mai sunt 9 rămași. Sunt super mega curios. Oh, avem și noroc. Eu dat și suculețul. Nu fi atent aici. Hai la bătaie! Pe mijloc mă duc direct. Direct mă duc pe mijloc. Oh my god! Ce-a fost asta? Bă, cum are power 8? Calmează-te! Când a avut timp să facă power 8, mă? Nu pot să cred. Ok, asta știa cumva că suntem aici, nu știu cum. Dar știa. Ok, mai avem acolo un Rico. Hai să vedem direct pe el. Salut, Rico. Opa! Ce ai făcut, patroane? Te-ai speriat puțin? Bun, deci deja avem Megabox-ul asigurat. Mai este sigur